Abia am ieșit din perioada ofertelor de sărbători, că am și intrat în cea a reducerilor, iar asta se vede peste tot, pe stradă sau prin mall-uri. Pe vitrine tronează afișe care te anunță că anumite produse se vând cu prețuri mai mici, chiar și cu 50-60% sau chiar cu 80%. Teoretic, reducerile ar fi trebuit să apară abia de săptămâna viitoare, dar comercianții au furat startul din dorința de a scăpa de stocuri. În consecință, nu e de mirare că marile centre comerciale sunt pline de lume care caută să-și îmbogățească garderoba. Au început ofertele dinaintea reducerilor oficiale. Cei care au rămas fără buget înainte de sărbători abia așteptau prețurile mici. Da, blugi. Bluze și, nu știu, Adidas. Cum ai alocat pentru perioada asta? 10 milioane. Da, 1000 de lei. Ce v-ați cumpărat? Pentru soțul, că e ziua lui, pentru cei mici, mie ceva. Foarte buni prețurile. Chiar și la jumătate, unele de nevoie, da. Aș aluca și un buget cam de 500 de lei, să zic așa, în mare parte veni să-mi iau ce am nevoie. Niște bluziți așa de început de an ar fi rău. Fie că vorbim despre haine electronice sau bijuterii, magazinele au discounturi între 10 și 70%. Spre exemplu, un palton care în decembrie costa 500 de lei se vinde acum cu 350 de lei sau chiar mai puțin. Specialiștii în protecția consumatorilor trag un semnal de alarmă. Legea spune că orice produs poate fi returnat fără a fi obligat să cumperi altceva din magazin. Ar trebui să fim atenți înainte de a cumpăra o bijuterie, de a cumpăra o haină, de a cumpăra un gadget, un produs electronic sau electrocasnic, ca nu cumva, Doamne ferește, acel produs să fi fost cumva identificat ca neconform. Trebuie să înțelegem că acest concept de a face o reclamație nu este ceva nici rușinos, este un drept. Perioada reducerilor poate dura până în martie pentru mare parte din magazine, iar discounturile sunt mult mai mari decât de Black Friday.